iar fetița pregătește, la dulceață ne servește. El, mândruț-o până prag, să sărut ochii cu drag, să sărut buzele voi, care ne-au cântat pe noi. Ochii ei sunt două stele, vocea e o armonie, inima mea doină grea, te vezi, nu mă uita, și-am zis verde doi bujori, dați o rasă, fraților! Bună ziua, gospodari, gospodari și gospodine, și voi, domnișoare fine, dați-vă în perdele și ascultați vorbele mele, vorbele unui flăcău ce vine de anul nou, să vă ureze masă bogată, din friptură instalată, lăuncea mea o spărtură și miroasa friptură, cântare de-aș intra, o teca de bine aș bea, ca unul de richior, până mâine să nu mor, rămâneți, măi, frători!